match foarte important în acest moment al sezonului și pentru că ne apropiam la sfârșitul campionatului și atunci ca fiecare match e un match dificil, mai ales că jucam împotriva o echipă foarte bună ca FCSB. Universitatea Craiova este la mâna ei în acest moment. Credeți că echipa este capabilă să bifeze victorii pe linie până la finalul campionatului? Da, de asta nu știu, pentru că oricum nu sunt un magician, dar doresc să castigăm până la sfârșitul campionatului, normal. Nu suntem, sì, se poate spune că suntem la mâna noastră, dar și ei, și CFR-ului e la mâna lui, pentru că oricum avem acest meci la sfârșitul campionatului, meci direct, și atunci speram, repet, că va fi un vis pentru mine dacă ajungem la ultimul meci și jucăm cu titlul pe masă. Aveți de gând să operați modificări în primul 11? Da, nu știu, acum o să vedem, avem încă un antrenament după amiază și vom vedea cum putem alcătui o echipă bună. E un primul 11 important cu giocatori che vor intra de pe banca și vom vedea. Avem niște probleme, dar vom alinia sigur un primul 11 foarte bun. O victorie cu FCSB ar însemna enorm, atât în privința titlului, cât și moral pentru jucători și suporteri. Este echipa pregătită să-și domine adversara de duminică și să câștige fără emoții, ca și până acum? Acum se cere prea mult, mi se pare, e pregătită dacă fără emoții. Nu e important că castigăm, după fără emoții sau cu emoții, asta nu înseamnă nimic în fotbal. Se poate spune și că victoriile cele mai bune sunt asta când se joacă cu emoții până la sfârșitul meciului. E normal că noi ne dorim pe toți să jucăm un meci ușor, dar ușor nu va fi nimic în acest meci cu FCSB, mai ales că Craiova nu are multe vittorie împotriva această echipă, dar jucătorii sunt pregătiți bine. Singura dumneavoastră victorie în acest sezon pe banca celor de la Voluntari a fost chiar împotriva FCSB. Aveți rețeta aceasta succesului? Nu se poate, nu am rețeta, am normal că a fost un meci, fiecare meci are istoria lui, a fost un meci foarte bun din partea noastră când eram la Voluntari, oricum și FCSB a aliniat în primul 11 două, trei tineri, dar vittoria a fost meritată, nu am rețeta. Acum pregătesc o altă echipă și mă gândesc la ceea ce se poate face pe teren cu punctele slabe și punctele tari de această echipă a FCSB. Unde credeți că este presiunea mai mare în acest moment, la noi sau la CFR? Ma non so, pressione può essere per amandoi, credo, normale che CFR vorrà fare castigio di nuovo altri la campionato la rând. Noi per prima ora ar fi straordinario, importante să castigăm un titlu. La pressione există mereu într-un match importante, mai ales se ripete spre sfârșitul campionatului, pressione pe toți. Cum i-ați simțit pe jucătorii în această săptămână la antrenamente după ce au urcat pe primul loc? Sunt mai relaxați sau dimpotrivă mai? Nu, cred că ei au conștientizat bine că suntem pe primul loc, normal. Dar mi s-au părut determinați, concentrați, au conștientizat că nu am făcut până acum nimic pentru că lipsesc încă 4 meciuri pentru a ajunge la un vis. Și atunci l-am văzut bine, s-au pregătit bine și din punctul de vedere tehnic și din punctul de vedere tattico, nu știu, din punctul de vedere mental, pentru că normal într-un fel de match emoțiile trebuie controlate și nu e ușor, nu? La Mediaș ați efectuat 2 schimbări din 5 posibil. Da, pentru că oricum 5 mi se păreau prea multe pentru că numai pentru la dragă de a schimba un jucător pe teren, mi se părea că echipa în un anumit moment, al doilea repriză, mergea bine și n-am avut emoții din afara faptului că oricum se poate și am concesc numai un șut și o fază fixă, dar echipa a controlat oricum meciurile și chiar dacă cineva a zis că nu am controlat, am avut
multe emoții. Eu zic că echipa putea da și mai multe goluri și atunci am crezut că mergea bine și nu am schimbat mult. Se resimte deja presiunea luptei la titlu? Ba nu, eu nu simt această presiune, normală că eu nu mă duc pe teren, eu nu merg pe teren și jucătorii, repet, au jucat, s-au antrenat bine, e presiune. Acum jucăm un match foarte, foarte important, dar e un match de fotbal, trebuie să fim cu piciorul pe pământ, calmi și să conștientizăm ce trebuie să facem pe teren. Universitatea are o singură victorie în 20 de meciuri contra FCSB-ului. Ma speriamo și cu Ceferese spunea că oricum în cursul acestei anni nu niciodată se putea castiga și era un match foarte, foarte important la un anumit moment din această perioadă de campionat și atunci la fel e în acest moment și chiar dacă statisticile spun că suntem desfavorite din punctul de vedere rezultatelor, eu cred că oricum echipa poate face un rezultat foarte bun.